Să mă aranjez puțin așa, să vedem, suntem în direct. Cum nu intrară? 1, 2. Călător, 1, 2, se aude. Cred că se aude. Domnul inginer, cred că se aude, cred că merg astea, pentru că sunt făcute de firme specializate în... dragii mei, bună seara și bine ne-am reîntâlnit. Iată, sunt puțin obosit pentru că n-am dormit azi noapte deloc. În această seară am doi invitați minunați și o să vedeți și dumneavoastră că este adevărat cu ce vă spun. Și o să-i las să se prezinte singuri. În seara asta o să avem combinat și poezie și folclor și cred că o să iese ceva minunat. Bună seara, dragii mei, și bine ați venit în această frumoasă emisiune. Bună seara dumneavoastră, invitatul meu, domnul Mircea Tutunaru, îl prezint nu eu. Nu sunteți invitații mei, aveți emoții. Haide, gândiți-vă că suntem... Și telespectatorilor vostru. Aveți emoții, domnul inginer? Nu, nu am emoții, că am mai făcut câteva emisiuni. Ați făcut? Nu, nominalizăm al post. Aveți emoții. Văd că n-ați venit cu mâna goală, ați venit cu cărticele, cu... Deci... Cărți de poezii, Și avem aici mai multe poezii pe care încercăm să le recităm o parte din ele. Atât e foarte bine că readucem în fața telespectatorilor poezia. Sunt convins că tinerii din ziua de azi au cam uitat de lectură, de poezie, de romane, să mai citească ceva... Ei, Facebook-ul și internetul, domnul inginer, da, asta așa este pentru... Așa cum zicea și Lucian Blaga despre poezie... Copii, că vedeți că ne vedem lateral, așa, din... ce? Așa trebuie? Așa, domnul inginer. Cum zicea și Lucian Blaga despre poezie, aceste corole de minuni ale lumii... Nu mai mișcați microfonul, că vă auziți întrerupt. Aceste corole de minuni ale lumii... pe care încerc să le dau lumii întregi și prin trecerea grăbită, prin lume către vechi, să ne facem timp, să vezi pe unde treci, să vezi durerea și lacrima arzând, să poți primi-le, să te auzi, să poți de adevărul și adâncind de vis, să stai aproape de prieteni cu sufletul deschis, să-ți faci timp, să stai cu mama, cu tatăl tău bătrân, fost timp de o vorbă bună, de un prieten, de o coajă pentru câini. Și să ne facem timp de această, în această viață de adevăr, fiindcă acesta ne dă un sens vieții, să ne facem timp acum, că zadarnic ai să plângi, comoara risipită a vieții nu mai strângi. Și așa, după ce o să-i dau... microfonul domnului Mircea Tutunaru, o să recităm poezia Trenul Vieții. Domnul inginer, vă respect din tot sufletul meu. Ce se întâmplă? În ziua de azi, eu o spun ca un țăran, un simplu țăran de la Alimpești, din păcate spun că în ziua de azi nu se poate trăi din... cultură și poezie. Exact. Din păcate spun. Dar cu cât suntem mai culți, suntem mai responsabili și o șansă în viață este dacă ești educat, devii și mai responsabil. Este adevărat. Și este adevărat. Poți să comunici și pe anumite teme cu mulți colaboratori. În orice grup în care te afli, poți să comunici. Vreau să vă făcând apel la versuri, la poezie, la conținutul poeziei, la filozofia din poezie. Să mă ierte Dumnezeu, mie îmi plac poeziile, îmi plac poeții, cei care știu să transmită acele sentimente. În momentul când citești o poezie sau când reciți o poezie, dacă știi să-ți vinzi
știți? Sentimentul și marfa. Dacă, da. Dacă știi să-ți transmiți poezia celui din fața ta și o recepționează, acel om, e imposibil, dacă e o poezie de suflet, e imposibil să nu-i curgă o lacrimă din ochi. E imposibil. Probabil când vom recita repetabila povară, mulți vor lacrima și aceste lacrimi vor fi cele mai curate lacrimi. Domnul inginer, știți ce se întâmplă? Foarte mulți, foarte mulți în țara asta, vorbim doar la nivelul național, recită poezii. Foarte mulți copii, foarte mulți ingineri, profesori, recită poezii. Dar foarte puțini... Transmite esența. Exact. Da, asta trebuie să stăpânești bine versurile și în sensul fiecărui poezii. Nu ceva mecanic. Nu ceva mecanic. Ca și corpul pe care noi trebuie să-l ducem până la final. Să transmit telespectatorilor un lucru. Văd zilnic pe la televizor fel și fel de fachiri, să nu consumați aia, să nu beți ceai de tei, să nu mâncați grăsimi, să beți 3 litri de apă pe zi. Dragii mei, corpul nostru e singurul doctor al nostru. Părinții noștri mâncau slănină cu ceapă și erau cei mai sănătoși. Și acum n-ai voie să mai mănânci slănină, că mori. Doamne Dumnezeule, deci, dragii mei, ce vă permite corpul să mâncați? Pentru că corpul este cel mai bun doctor, cel mai bun medic al nostru. Corpul îți spune ce poți să asimilezi, ce nu poți să asimilezi. Ce nu-ți place sau ce-ți place. Corpul imediat îți dă replica. Nu consuma aia. Deci nu vă mai luați după N rețete. Așa zici medici pe la televizor. Doamne Dumnezeule, dar toți au... Deci unul spune mănâncă grăsimi, altul nu mânca grăsimi, altul bea ceai de tei, altul acum spune că nu mai bea ceai de tei, că e... Se adoarme definitiv. Da. Oricum, vinerea viitoare sper din sufletul meu ca un prieten bun de-al meu de la Vădeni să vină în emisiune. A făcut o carte, e un luptător și îl stimez, Daniel Penciuc, îl stimez din tot sufletul, că are zvâc, îmi place de el și aș vrea ca toți să fie ca acest om luptători, pentru că dacă nu suntem luptători în viața asta, nu simți că trăim și că trecem prin această viață. Dar avem un telefon. Alo! Alo, bună ziua! Ușor, domnișoară, bună ziua, bună seara! Bună seara, să trăiască domnul Berger. Vreau și o dedicație pentru nepoțelul meu. De cât să fie? O dedicație frumoasă din partea bunicilor de la Godinești. De cât? De una albastră. Oh. Pentru domnul Bărgăt. Ok. Pentru nepoțelul meu toți banii din lume. Deja așteaptă băieții în regie cu chitanțierul să tăiem chitanța. Da. Pentru Paul Florin Dumitrache. Da. Din partea bunicilor. Da. Multă sănătate, fericire și tot binele din lume. Dar vă spun ceva. Da. Dumneavoastră, vă înțeleg din tot sufletul meu. Vreți ca bunul Dumnezeu să le dea tot bine din lume. Dar i-ați întrebat vreodată, au credință în bunul Dumnezeu? Da, da. Atunci au e foarte okay. Mare credință în Dumnezeu. Atunci părinții, e tot ok. Părinții și la copil de 2 ani care se închină și spune rugăciunea pe fiecare seară. Și tot e moștenire. Cei 7 ani de acasă. Da. Exact. Vă mulțumesc mult și o seară bună. Să vă dea Dumnezeu sănătate, să rămâinile. Mulțumim la fel. Deci, să revenim. Vedeți dumneavoastră că lumea acum
e plină de foarte mulți artiști, așa zici artiști, lăutari, poeții, dar foarte puțin ajung unde trebuie, la sufletul omului. Pentru că cei care știu să transmită, să intre în sufletul omului, ăia reușesc, ăia sunt recepționați. Da, aveți dreptate. Ziceți dumneavoastră, alo. Alo. Alo, bună seara, domnul Belghir. Bună seara. Bună seara și invitațiilor dumneavoastră. Bună seara. Sunt Mihaela din Sejar, Gorj. Da, doamnă. Aș dori toată mapa muzicală din seara aceasta pentru fetele mele, Irina din Belgia, da. Maria din Italia, cea din Târgu Jiu, Alina Florentina Cazan, da. Și pentru Mezinu Cășii, și pentru toți cei dragi care mă iubesc și mă cunosc, și pentru dumneavoastră și întreaga regie. Sărumâile, doamnă, și să fiți sănătoasă împreună cu toată familia dumneavoastră. Și pentru domnul Ion Ciocea din Busuchin, că-s născută și crescută acolo, stau peste drum de domnul Ciocea. Cinste părintele. Domnului primar Ciocea, cinste domnului primar. E un om de nota 2000. Este adevărat, doamnă, a făcut niște lucruri minunate. Cinste lui. Da, da, domnul Belghet. Și am o vecină de aici, Buricea Irina, și pentru mama sa să fie iubită, sănătoasă și tot ce își doresc ele, le doresc tuturor. Să rămână, doamnă, și să vă reanunți sănătate. O seară plăcută, vă mulțumesc din suflet. Să rămâile. Și a 10 să continuăm cu Trenul Vieții, o poezie pe care am găsit-o, să încercăm să o relatăm. Chiar vă rog. Trenul Vieții. Un lung tren ne pare viața, ne trezim în el mergând, fără să ne dăm noi seama unde ne-am suit și când. Fericirile sunt halte, unde stăm cât un minut, până bine ne dăm seama, sună, pleacă, a trecut. Iar durerile sunt stații lungi, de nu se mai sfârșesc, și în ciuda noastră parcă tot mai multe se ivesc. Arzător de nerăbdare, înainte tot privim să ajungem mai degrabă la vreo țintă ce-o dorim. Ne trec zilele, trec anii, clipe scumpe și dureri, noi trăim hrăniți de visuri și însetați după plăceri. Mulți copii voioși se urcă, câți în drum n-am întâlnit, iar câte un bătrân coboară, trist și frân s-au istovit. Vine odată însă vremea să ne coborâm și noi, ce ne-am dat atunci o clipă să ne întoarcem înapoi. Dar pe când, privind în urmă, plânge în timpul ce a trecut, sună goarna veșniciei, am trăit și n-am știut. Vreți dumneavoastră cum viața este ca un tren în care ne suim, călătorim, suntem tineri, apoi mai îmbătrânim și la final sună goarna veșniciei, dar și ne dăm seama uneori că am trăit și n-am știut. De asemenea, cum zicea și domnul Berger, trebuie să știm să ne descurcăm în viață, să o trăim cu mai multe bucurii și să lăsăm în urmă necazurile, obstacolele și numai astfel putem să și reușim. Să știm, categoric. Să știm să ne înălțăm atunci, să știm să ne ridicăm atunci când suntem doborâți și trebuie să trecem peste toate obstacolele. Ziceți dumneavoastră, alo. Alo? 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 Am muțit. Da. Ce se întâmplă? Alo? Alo? Vă jucați cu viețile noastre. Alo? Alo, bună seara, domnule. Bună seara. Doamne. V-ați speriat? Nu, dar am așa un trânc. Păi, și normal, acum arătați de bine. Doamne, terminați-o cu glumele astea, doamnă. De ce, domnule, că ești frumos? Serios?
Pe cuvânt. Vi se pare? Știi că ți-am mai spus-o odată. Când? La mare. La mare. Da. Eram cu mușchii aia lăsați așa, ploștiți? Nu, nu, nu. Haideți, acum... nu vă mai dați așa. Sunteți frumos. Haideți. Vreau să-l fac și o dedicație. Vă rog. Pentru nepoțelul meu, care mâine împlinește frumoasa vârstă de 12 ani. La mulți ani, doamnă, să-i, să-i dea lumea sănătate. Mulțumim frumos și să trăiți și dumneavoastră să ne mai încântați cu dreptul, melodiile, cu toți interpreții care îi aduceți în fiecare seară în casele noastre. Și pentru copiii mei, Narcisa, Dan, da. Florin, Cosmin, da. Pentru surioara mea Iuliana, Motoi de la Negomir, da. Pentru Violeta Spătaru de la Rovinari, da. Și pentru toți cei care mă cunosc. Și nu în ultimul rând, pentru colega mea Maria. Mai ții minte, măi, dragă Marie? E, dacă aș vedea-o, gândită, vă spun eu, v-ar pica plomba. Păi n-am nicio plombă. N-aveți. Eu am placă, am placă, doamnă. Lăsați, vă faceți așa bătrân că eu vă cunosc. Serios? Cuvânt. Iartă, doamne, că nu știe ce spune, doamne, Dumnezeule. Da, da nu știu. Da, păi gura păcătosului adevăr greu este. Bine, domnul Dălin. O seară bună vă doresc. Sărut mâinile, doamnă. Și melodiile de seara asta să fie pentru copiii mei și pentru dumneavoastră. Să dea bunul Dumnezeu. Mă bucur că v-am prins acum, că de când tot alerg. Doamnă, mă fac că mă împiedec într-o zi și mă prindeți, deci e simplu. Florile vă plac? Cum? Florile vă plac? Florile? Da, da. Aia țigănci, cum îi zice domnul? Aoleu, nu din aia. Aoleu, aoleu, mamou. Nu, doamnă. Aia, îmi plac, nu? Îmi plac, sincer, îmi plac... mie, da, la lelele, brujorii și, acum, de ce să nu fiu sincer, îmi plac florile din care iese castravetele. Deci, acele, da, flori frumoase, minunate, care le admir. Le admir. Da, da, da. Spune-ți că aveți stof, aveți, domnul Velghe. Râd imitații de mine, vrăjiți, doamnă. Fetele astea. Bine, domnule, eu vă spun că vă iubesc, să nu vă certe. Ha, doamnă, terminați-o cu asta! Nu spuneți pe post, doamnă! Văd copiii, doamnă! Nu, domnule, că v-am spus că vă iubesc, nu vă bat, nu vă omor. Deci... Doamne, ferește, ce înțelegeți, domnul Belghetin asta? Ce să mai cred? Ce să mai cred? Păi, vă iubesc, că sunteți frumos, vă fac și o, doamne, declarație, da, că de-abia puțin, te-am prins. Aude, aude, iubita mea, ce fac? Doamne, vă închipuiți de seară, unde dormiți? La domnul Brăilă. A, așa, așa, dacă vă aude soția, nici ciorbă nu mai mâncați. Da, am o iubită care țin la ea fantastic de mult. Ce să bine, fac? Bine, bine. Să dea Dumnezeu să țineți, să ne mai încântați și pe noi. O seară bună. Vă și toate melodiile din seara asta să fie pentru toți care îi cunoaștem și pentru care noi cunoaștem. Vă pup, vă, doamnă, bună. Vă pup. Ce să vă spun? Și eu. Asta și eu vă pup. Da, omenește. Omenește, da, deci, pe obraz. Pe obrăjor. Pe obrăjor. Așa, bună, deci, seara. Bună să rămâinile. Să rămâinile. Deci, dragii mei, nu mai luați niciun telefon, haideți să ascultăm pe domnul Tutunaru, să ascultăm acea voce minunată care pe mine recunosc că m-a cucerit. Deci are o voce minunată, o voce care mi-aduce aminte de niște lucruri din trecut. Prima melodie.
foaie verde spic de grâu, cine trece peste râu, mă? Foaie verde spic de grâu, cine trece peste râu, mă? Neica cu calul de frâu și leana cu furca-n brâu, mă. Neica cu calul de frâu și leana cu furca-n brâu, mă. Cu furca de liliac și fusuri în lemn de fag, mă. Cu furca de liliac și fusuri din lemn de fag, mă. Doar ce leana cu-l dor, măi, firicel de inișor, mă. Doar ce leana cu-l drag, măi, fir de in și de bumbac, mă. Pânză s-o face după ce leana le-o toarce. Din fire pânză s-o face după ce leana le-o toarce. Face lui patea cămașă din pânză de inaleasă. Face lui patea cămașă din pânză de inaleasă. Foicică d-un bujor la fereastra din obor, bate murgul din picior, le-le-le-lișoară, bate ca să mai dorm, le-le-le-lișoară, bate ca să mai dorm, le-le-le-lișoară, să mă ducă un medor, le-le-le-lișoară. Să mă duc un demedor la mândra cu pieptul gol, le-le-le-lișoară, care m-așteaptă răzor, le-le-le-lișoară, care m-așteaptă răzor, le-le-le-lișoară, că eu nu mai pot de dor, le-le-le-lișoară. Să mă duc la mândră-n pat, că-i acas fără bărbat, le-le-le-lișoară, și de mine e drag, le-le-le-lișoară, că-i acas fără bărbat, le-le-le-lișoară, și de mine e drag, le-le-le-lișoară, că-i acas fără bărbat, le-le-le-lișoară, de mine e drag, le-le-le-lișoară. Legătura cu muzica, cu folclorul pe care l-a prezentat Mircea? Domnul inginer, numai o clipă, vă rog din suflet, numai o clipă, pentru că aici avem un telefon. Stați, da, luăm telefonul. Aveți puțină răbdărică. Alo? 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 Alo, bună seara. Bună seara. Dați televizorul încet. Păi de televizorul meu, de ce n-am voie să-l țin cum vreau? Ok, atunci o seară plăcută. Bună seara, la revedere. Deci, domnul inginer, să ne revenim
Omul are televizorul lui și... De ce să-l deranjăm? Ne cerem scuze, dragul meu, că te-am deranjat. Avem un alt telefon, pentru că sunt foarte mulți telespectatori care sună și de ce să ne ocupăm cu niște oameni care nu sunt de bună credință. Alo! Bună seara, domnul Dorian din Ceuciu! Iată, o domnișoară minunată care mi-e drag să o ascult. Spune, drăguța mea. Da, și eu, ca și pentru fata mea. Așa? Pentru copiii, pentru da. Emu și pentru mama mea și pentru o dată la tei. Da, drăguță. Și Emu pentru a dat cu Abian. Cu Abian. Că Emu. Vecinul meu. Te împaci bine cu vecinul, da? Da. Bravo, drăguța mea. Când am fost la ziua lui Abian. Bravo, puiule! Dă-l și eu pe epoca! Alo, pe... Alo! Bonsoir! Bonsoir! Mai ce fai? Bien? Ça va bien? Ça va bien? Ça va bien? Bună seara! Ha, știi românește! Spune, dragă, nu mai mă chinui! Bună seara, vreau să eu să dau o dedicație. Da, puiule! Pentru Remus Bos, tata meu. Da? Așa? Ce-mi pare rău că s-a întrerupt. Ce-mi pare rău. Nu se poate așa ceva. Of, Doamne. Ia vezi, poate o fi prins din nou. Alo? Of, sărăcuții. Încearcă foarte mult. Gata, imediat. Alo? Mă scuzați. Alo? Da, vă rog. Ce face șeful? Ce să fac? Uite, aș vrea și eu o melodie cu, cum să spun, pentru cumnatul meu, pentru sora mea. Da, cum vă numiți? Ticlin, cum vă pentru numiți? Cum toată lumea care ne vede acum la televizor. Cum vă numiți? Valeriu Gâtan. Așa, domn Valeriu. Așa, șefule. Deci pentru toată lumea care ne vede acum la televizor. Ne vede aproape 6 inci. Să uită. Dedicație specială pentru toată lumea. Foarte frumos. Așa, din partea domnului Valeriu Gâtan. Bine, domn Valeriu. Mulțumesc, să trăiți. O seară minunată. Așa, să revenim. Domnul... 10 ani să facem trecerea de la melodiile interpretate de Mircea Tutunaru și o poezie a lui Adrian Păulescu cu tine. Dumneavoastră sunteți învățat să mișcați ăsta așa. Păi da, bățul cu... Ce naiba, domnicine? Da, dă-o naiba, e treaba. Ziceți dumneavoastră, alo. Alo? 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 Da? Bună seara! Bună seara! Comunasă Celul, satul Hăiești. Îți cu Cristian, mă numesc. Da? Aș dori și eu pentru părinții mei, Ion Căsculescu, Porumița Căsculescu. Da. O dedicație pentru verișorul meu, Gheorghe Andrița, toți și ne cunosc. De cât să fie dedicația? Cât doriți dumneavoastră. Mă, ajutați-a Dumnezeu de Barosan, îmi place de dumneata, că ești om de mare vază în comuna dumneata. Și mie îmi place de dumneata. Da. Sigur? Berger, da. Spui mă tale faza aia când ai, cum s-a întâmplat cu pantalonul la Horatia, la nuta aceea, pardon. Adică? Când a jucat în Hora și... Mă rog frumos. Nu mai mă pune să povestesc aia, te rog. Vă rog frumos, că mama vrea că să vorbească cu dumneavoastră, nu știu cum să ne întâlnim. Simplu. Cum? Prin televizor. Nu,
cum facem rost de un număr de telefon, mai așa mai repede? L-am dat și îl mai dau o dată, pentru că, dragul meu, da? În ziua de azi, o spun încă o dată, am mai spus-o, da, ca să ai curaj să ieși în fața telespectatorilor și să iei telefon în direct, trebuie să fii omul dracu. În ce sens? Adică să nu fii supărat pe nimeni, să fii câtuși de puțin 98% om corect. Acum, să mă ierte Dumnezeu că oricine poate să intre în direct și să zică: bă, nemernicule, păi tu ai făcut așa, ai făcut așa. Deci nu știu dacă cineva are curajul să iese în fața telespectatorilor la televizor și să predea lecții de moralitate. Da, de acord. Recunosc, greșesc și eu, dar cu bun simț. Cu bun simț. Dar asta e. Notează. O rugăminte la dumneavoastră. Da, drăguțule. Când veniți dumneavoastră într-o seară, da, și ne cântați la muzicuță, hora muzicuțelor, sau dacă nu la acordeon, o horă de una. Dragul meu, vinerea viitoare promit că o să iau un acordeon în direct și vinerea viitoare... Sau dacă nu, muzicuța. O să aveți... aia dumneavoastră chinezească, mai aveți pe aia chinezească. S-a dus că nu știu să învăț limba. Ascultă-mă. Deci vinerea viitoare o să aveți o surpriză nemaipomenită. Să ne arătați numărul că să scriem. Deci spuneți. Notați numărul meu. Da. 0768. Nu mai puțin, 0768 914 0768 914 337 337. Da, până la ora 12. O seară bună, vă mulțumim, sănătate. Până la 12 noaptea să mă sunați, să nu mă sunați, că nu, dorm. Nu, suntem, nu facem prostii și nu suntem... Gata, oamenii... drăguță. O seară bună, numai bine de Dumnezeu. Sănătate. La fel și dumneavoastră. Deci, domnul inginer, haideți să vorbim puțin cu domnul Tutunaru, că n-am vorbit cu dânsul deloc. Predați ăsta, microfonul. Bună seara, domnul profesor. Bună seara, bine v-am găsit. Ce mai faceți, domnul profesor? Mulțumesc bine. Astă seară am poposit aici în studioul dumneavoastră cu toată plăcerea. Trebuie să spunem telespectatorilor, pentru că știți că v-am prins acum și trebuie să spun. Vedeți dumneavoastră cum se întoarce lumea, cum se întoarce roata. Deci trebuie să recunosc și să spun telespectatorilor că sunteți profesorul meu. Domn profesor, îmi cer mii de scuze, dumneavoastră sunteți un om extraordinar. Melodiile dumneavoastră nu vă flatez, nu vreau să vă ridic în slăvi, cum să spun, fără un suport. Vă spun că, auzindu-vă la televizor, melodiile dumneavoastră mi-au intrat în suflet, la modul sincer. Mulțumesc. Mi-amintesc. Deci melodiile dumneavoastră și vocea dumneavoastră e ceva care vine din moș strămoș. Deci nu e o voce actuală, actualizată. E o voce care vine din spate, de mult din... Și eu iubesc ce am... Cântecul vechi. Exact, exact. Da. La modul sincer vă spun. Ziceți dumneavoastră, alo, ca să nu țin întrebări. Alo? Alo? Alo, da. Bună seara, bună ce seara. Faceți? Bună seara. Cu cine vreți? Cu domnul Belger. Numai puțin. Vă rog. Alo? Bună seara, domnul Belger. Bună seara și dumneavoastră. Bună seara dumneavoastră și invitaților dumneavoastră. Puteți da televizorul puțin încet? L-am dat. Ok, ne auzim un telefon. Da. Și acum să trecem la fapte. Vă rog. Dă dură televizorul, Ciuciu. Ba da, dă dură în ce, dar... Păi dacă îl aud eu în cască și fac creierii, uite așa... Probabil e pe internet din cauza aceasta. Ah, da? Da. Vă rog. Da. Astă seară vreau să dau și o dedicație. Cu cine am onoarea? Cu Vasile Ion. De la...
de la Popești. De ordin? Da. Tună de acolo? Da, exact. Nu cred așa. Unde a spus dumneavoastră, unde a cântat ultima dată? Da, la nunta fiului meu a cântat dumneavoastră ultima dată. Da, domnul Ion, vă ascult. Aș vrea să dau și o dedicație. Vă rog. Pentru copiii mei. Da. Dar în special pentru dumneavoastră. Da. Pentru Bujor. E norocit. Și pentru cei mai minunați copii care se uită din Anglia acum la dumneavoastră. Pe care se uită, că au venit acasă. Nu. A, nu, nu. Celălalt, da. Exact. Bujor era, Bujor era să mă ia pe coarne seara asta. Era să mă omoară, fratele meu, Bujor. Pentru, aș vrea și pentru nepoatele mele. Da. Mihaela, Elena și hai, Andreea Coardă. Hai, lasă-mă. Da. Extraordinar. Pentru părinților. Da. Pentru finii mei. Da, Mereșeru. Da. Pentru Nelu Neagu. Stop. O clipă. Da. Știi că astăzi este ziua soției lui Nelu Neagu, doamna Reli? Nu, că nu am buletinul dânsei. Urează-i la mulți ani, direct. La mulți ani, doamna Reli. Te auzi. Și eu îi spun la fel, la mulți ani, doamna Reli. Și s-o pupați din partea mea. Măi, te aude Nelu. Păi nu, dar... Nu băga dihonie în familie. Pe 31 e ziua lui Alex. A, pe Alex, da. Da. Și urează-i la mulți ani și doamnei Dorina Țolea de la Prigoria. La toți cei care sărbătoresc ziua astăzi, la mulți ani numai bine. Da. La mulți ani și din partea noastră. Și pentru doamna Geta. Domnul Ion. Da. Fiți ar starea, ce mai faci, domnul Ion? Binișor, domnul Leo. Da. Să vă dea Dumnezeu sănătate la toată familia și la toți prietenii care sunteți acolo. Și dumneavoastră numai bine, să rămână și o seară plăcută. Bă, tu, Vardu, băi, cum să zici să rămână mie, mă, nu ți-e rușine, mă. Doamne, iartă-i, Doamne. Iartă-i, Doamne. Multă sănătate lui Vali și bine că a venit în țară sănătos. Of. Cum poți să spui mie să rămână, mă? Alo. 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 Da, alo. Ce faceți, doamnă? Mă uit la dumneavoastră. Și cum arăt? Frumos. Da. Cum vă numiți, doamnă? Gina Grecu de la Prigoria, sunt sora lui Marcela de la Bumbești Pitic. Hai, doamnă, nu cred. Care Marcela, doamnă? Mendreș. Mendreș? Da, da. Prietenul care stă cu prietenul dumneavoastră, Tuti. Serios? Foarte serios. Doamnă, să fii sănătoasă, doamnă. Tuțu, da. Tuțu a ajuns vedetă națională, doamnă. Ăla cântă cel mai frumos din județul Gorj. Am văzut, nu știam că cântă așa de frumos. Păi dacă i-a plăcut și lui Bujor al meu. Vreau să dau și o dedicație, toate melodiile pentru mama mea care împlinește 80 de ani. 80 de ani? Da. Frumoasă vârstă, da? Da, foarte frumoasă. Să-i dea Dumnezeu sănătate. Și dumneavoastră la fel. Să prinde și noi măcar 70 și ar fi bine. Că de aici încolo încep să se blegească oasele, să tremure mâinile și nu cred că mai are sens. Da.
pentru copiii mei care sunt plecați în Italia. Eu și învață limba aia italiană. Da, da, a fost unul dintre ei acum în Anghiv, nu știu dacă l-ați văzut. A, da. De făcea mâna așa? Da, da, a fost în Italia mâna. Și a făcut așa și Dumnezeu da. I-a pus-o așa. I-a pus-o așa, da, dacă n-a fost cu minte. Păi, n-a fost cu minte. Păi doamnă, să nu mai folosească, știți? Da, da, îi spun să nu mai folosească. Așa? Așa, da. Deci, hei, rup! Nu așa! Nu, nu. Că bunul Dumnezeu ți-o bagă în gips. Da, da, da. Pentru nora mea, pentru nepoteii mei. Da. Pentru toată familia mea și pentru dumneavoastră. Da. Pentru o emisiune foarte frumoasă care vă urmărim în fiecare vineri seara. Urmăriți-mă până mă prindeți, doamnă. Da, pe v-am prins, asta e. Da? Da, da. Bine, doamnă. Mulțumim, o seară plăcută. Mulțumim, la fel. Deci, vreau să ascultăm o poezie interpretată de părinte de Ana Brandea. Domnul inginer, haideți că cu domnul Tuturor o să mai discut după aceea. Sună telefoanele ca dracii. Arun milioanele cu sacii de une. Alo. Alo? Alo? Cu dumneavoastră vorbesc, domnule, de când încerc? Ce dracu țipați, domnule, halul ăsta? Țip, domnule! Domnule, Dumnezeu, a sărit polidiscul din ăsta, din... Domnule, cu domnul Tuturaru, a sărit din mână. Ah, da. Fac infracțiune, dracu, la inima. Da, vă rog. Aoleu, să o faceți cumva, palpitații. Da, da. A mai vorbit dumneavoastră într-o seară. A, când? Oricum, nu vă dau data exact. Așa, drăguțule. Cu cine am onoare? Așa. Și aș vrea o dedicație pe... din partea mea, pentru dumneavoastră, să gătați dumneavoastră din partea mea. Cam ce ați vrea dumneavoastră să cânt eu? Se poate? Ha? Ce melodie? Păi nu, că auzi că cântați frumos. Ce melodie? Să nu spun talaltă. Stop! Dragul meu! Da. Bănuiesc că nu ești om serios. Închide-i telefonul. Închide-mă nu, telefonul. Nu, vorbesc da. Foarte serios. Ba da! Un om serios se prezintă, spune, vreau și o dedicație pentru că de asta suntem aici. Să sunați, să fiți oameni serioși, pentru că se uită și copii la televizor, și să fiți câtuși de puțin serioși. În particular, puteți să-mi ziceți ce vreți. Dar noi suntem formatori de opinie și copiii asimilează ce spunem noi la televizor. Nu, domnule, nu... Deci, asta să vă gândiți, da? Da, bineînțeles. Vă rog. Vreau aș tu o dedicație ceva. Domnule... Ce vreți dumneavoastră din partea dumneavoastră, dacă credeți că așa gândi? Cum vă numiți, domn? Nu spun numele. Închide-mă telefonul. Închideți-i telefonul, că l-am vă dau afară din televiziune. Deci, ascultați-mă cu atenție mare. Când a zis închideți-i telefonul, închideți telefonul. Alo. Deci. Alo. Bună seara, fratele meu cel mare. Să rămână sora mea, cea mică.
Deci vreau și eu câteva dedicații și bună seara invitatelor tăi. Nu mai puțin să-i transmit lui prietenul meu ceva din regie. Zi? Florine, de mâine care apă la bujor al meu? Așa, doamnă. Zi, bună seara invitaților, le doresc multă sănătate și fericire cât și ție, da, cât și mie și la toată lumea și câteva dedicații pentru prietena mea Vera de la Motru, Vera Cucută, și pentru ginerile ei, domnul primar, da, al Predii Gheorghe, da, pentru doamna Ioana, prietena mea de aici, pentru toate doamnele care mă cunosc și toate vecinele mele, știi, care m-au ajutat la bine și la greu. Da. Îți doresc tot binele din lume și ție la fel și la băiatul meu și la toată lumea să le limpezească Dumnezeu mințile și capul, să fie bun și iertător și... Și explică și mie ce ai mai făcut cu băiatul ăla, că am rămas în urmă dacă am avut niște probleme. Deci, era vorba să... Bine că mi-a adus aminte, pentru că trebuia să mă sune seara asta și văd că nu n-a făcut-o. Uh-huh. Săracul e disperat. E disperat pentru că trebuie să mai facă rost de 1900 de euro ca să poată să mai rămână printre noi. Cât, Doamne, apără! Cât o mai... Cât o vrea bunul Dumnezeu. Așa. Dar e. Atâta răime există în lumea asta și în oamenii ăștia care conduc destinele acestui județ, ce n-am văzut pe... Deci n-am văzut așa ceva. N-am văzut atâta răime de când m-a făcut muma. Te deci, cred. Vreau o asociație non-profit. Gândită bine, un ONG-ul, da, care să elibereze o factură către o instituție, că a găsit sărăcuțul pe cineva care să-i dea banii ăștia. Dar trebuie să-i, uh-huh, îi dea printr-o societate din asta de binefacere, un ONG. Nu găsesc nici lucrul ăsta. Am spus-o la alte emisiuni. Nu găsesc nici ONG-ul ăsta. Ce deci, ghinionul naiba? Draga mea, că după ce moare omul, încep să spună condoleanțe, ce rău îmi pare, bă, nu vă e rușine, bă! Așa cum a făcut și cu Culi ăla, săracul, interpretul ăla de muzică populară. Știu. După ce a murit, toți au sărit. Condoleanțe! Vai de mine! Dar nu l-a ajutat unul cu un leu să facă o operație la stomac. Trăim într-o țară mizerabilă. Erahat. Eu personal nu regret, dacă aș muri mâine, nu regret. Eu nici atâta. Nu poți să mai suporți mizerile astea. Dar să ne revenim. Ascult dedicațiile. Deci, scuze-i, pentru toate prietenele mele, pentru toate vecinile mele, le mulțumesc tuturor pentru ajutorul dat la greu care l-am avut și încă totuși l-am. Ce știu să mai zic? Și prietenii care am avut, îmi pare rău că m-au dezamăgit și... Acum, dacă nu mai pot ajuta, dacă nu mai pot ajuta sau nu mai pot face ceva pentru ei, s-au depărtat și m-au ocolesc acum. Ce să facem? Asta e situația. Măcar un telefon să zică ce faci. Dar ce să facem? Asta e situația. Le mulțumesc tuturor. Să nu uităm ce spune Sfânta Scriptură. Va veni timpul când o să spunem cu toții: ieșiți voi morți să intrăm noi vii. Pentru că nu poți să mai suporți atâta umilință. Nu poți să mai suporți. Și mulțumesc bunului Dumnezeu că am posibilitatea să mă descarc sufletește în fața dumneavoastră prin intermediul acestei televiziuni. Da. Că-s convins că mulți dintre dumneavoastră gândiți la fel ca mine. Toți să strângă cât mai mult să strângă. Mor și rămân saltele de bani. Aia e problema. Așa e, poate dorm pe bani. Da.
doar pe bani, dar nu-ți dă bani de o pâine ca să te ajute sau să-ți dea o banană sau un măr, nu mai mult. Lasă, dacă nu te gândi la banană. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Nebun. Asta ca să mai să schimbăm tonusul ăsta. Așa, ia, așa. Lasă că uite, astăzi sunt eu și poate mâine și în rândul lor și Dumnezeu exact. Știe el ce are de făcut. Bine. Să-ți dea bunul Dumnezeu sănătate, că știu că ai nevoie. Am nevoie suficientă și asta e ce să faci. Credința, credința te ține în viață și te ține sănătoasă. Să reții. Să dea Dumnezeu să rămân așa cum sunt și să fiu cu capul pe umeri, să nu dau un dam la geabă. Exact. Bine, sănătate și o seară bună. Vă iubesc și vă pup și tot binele din lume. Sărul mâine, să dea Dumnezeu sănătate. Pandurii mei, vreau să ascultăm două melodii. Două melodii acum. Sunteți gata? Aproape? Aproape două ore. Deci, două melodii. De alisotru, mândra mea de peste motru. Păr negru inelat și cu mersul legănat. Nu-i ca tine alta-n sat, tu m-ai băgat în păcat. Ai privirea amăgitoare când te vede neica moare. Vino la fântână seara când e lună, sub cerul stelat la mărul rota. La fântână unde ne țineam de mână, la fântâna din zăvoi unde ne-am iubit noi doi, la umbrița mărului noi ne-am sărutat întâi. Era pajiștea înflorită, tu erai frumos gătită, cu flori, ciupa cu bujori, ciupa cu bujori, poale-ntrei culori. Dar fi mândră cum vrem noi, să-ntoarcem anii înapoi. Anii grei ai bătrâneții, că ei sunt povara vieții. Că mergi pe drum gârbovit și de toți ești părăsit. Ești ca floarea de la lea când pică bruma pe ea. Viața e frumoasă, dar e trecătoare. Dragostea pe lume n-are asemănare. Viața e frumoasă, dar e trecătoare. Dragostea pe lume n-are asemănare.
biruieri, bidevizdei, mă. Eu le-am spus ochilor mei, mă, să nu fie lăcomei, să se uite la femei, să se uite la femei și femeile la ei, mă. Eu le-am spus, ei nu mă ascultă, tot după frumos se uită. Ireați voi ochi blestemați, ce vedeți nu mai uitați, ce vedeți nu mai uitați, ce iubiți nu mai lăsați, mă. Vrei să fii tu de viață, ești subțire ca o ață. Că eu dacă nu iubesc, amarnic mă prăpădesc. Intru în casă cănonit, ies afară de-al mă uit, mă. Văd gorunul că-am frunzit, mă, și gârnița am bumbit, mă. Primăvara-i noaptea mică, nu-i de stat la ibovnică, ziua repede se face și nu iubești cât îți place. Primăvara-i noaptea mică, nu-i de stat la ibovnică, ziua repede se face și nu iubești cât îți place. Deci, dragii mei, ca să nu vă plictisim prea mult, luăm o pauză de publicitate și revenim imediat. Imediat, să nu schimbați.